Bună ziua! Astăzi vă arăt cum să puneți parola, da? Vedeți că de parola asta. Vă duceți la setări, la setări, dați pe blocare ecran. O să vă arate toate astea. Nu, dacă vreți să faceți recunoaștere facială, puneți modelul care aveți. Așa. Deci deblocare pe facială, pui pe ăsta și îți faci o poză și porma. Dacă dorești amprentă, vă face așa și despre o amprentă. Dar eu vreau timp blocare ecran, adică să facem altul. Dați pe modelul care vreți să l-a pus așa și puneți acum ce parolă dorești tu. Eu mi-am pus prima dată așa, dar și dăm pe confirmare. Gata. Uitați. Mai e zi? Nu. Ilu. Sper că te-am ajutat și pa! Și acesta îl pun pe YouTube. Pa!